Salutare! În acest video o să-ți arăt în 3 pași simpli cum să-ți faci singur plasele rapid și ușor chiar la tine acasă. Pasul 1 ar fi să măsurăm plasa de insecte. Avem nevoie de o ruletă și măsurăm. Se va lua din marginea profilului și se va măsura până în cealaltă margine. Da? Același lucru se va face și pe înălțime. În cazul de față, plasa are 410 mm cu înălțime de 610 mm. Când măsurăm plasele, e foarte important să fim atenți ca partea asta să fie de aproximativ 40 de mm. Ca plasa să se încadreze corespunzător. Dacă nu avem 40 de mm, putem să micșorăm din cota plasei. Pasul 2. În acest pas o să asamblăm plasa de țânțari și pentru a face această operațiune avem nevoie de un ciocan. Cu ciocanul o să batem colțarele, cuterul cu care tăiem plasa și rola cu care înfigem fitilul și bineînțeles șuruburile cu care fixăm balamalele, mânerele și clipsurile pe plasă. Bun, cu privire la balamale. Balamalele se pun cam la 10-15 cm de jos. Cu cât e mai mică plasa, cu atât balamalele vor fi puse mai la extremități, da? Mânerul ar trebui să fie cam pe aceeași direcție cu balamala. La fel și aici, în foarte multe situații se pune un singur clips la geamurile de baie. Dacă sunt ferestre sau uși, se pune 2 sau chiar 3 clipsuri. În general 2 clipsuri. Montarea plasei pe ramă se face în felul următor. Avem nevoie de o rolă și de un cutter cu care tăiem surplusul de materiale. Ținem un pic de fitil întins. Prima oară o băgăm cu partea aceasta, care are o scobitură în ea, și ulterior băgăm cu partea rotundă. Okay. Și cam asta e plasa gata de montat. Pasul 3. La pasul 3 o să montăm rama pe tâmplărie. Rama se poate monta atât cu plasă cât și fără plasă. În general e bine să montăm plasa la final. De ce? Pentru că dacă suntem la etajul 10 și nu avem acces de pe exterior, nu avem cum să o montăm. În momentul de față, ne fiind plasa, avem acces la balamale, la mânere, da? Ai acces să prinzi și o prinzi. Dacă ești la curte, poți să o montezi cu totul de la început. Vedem și cum funcționează. Da? Am deschis-o frumos. Și cam asta este. Ai scăpat de țânțari și de muște și de toate.